Eu vroiam un fir de păr mai mult. Fie că e tenis, fie că e hockey, fie că e business, fie că e asta, fie că e aia la altă. Și pe urmă eu am făcut business-ul nu la Harvard, l-am făcut pe spinarea mea. Am spus totdeauna și o repet. Nu tot ce a fost în epoca aia a fost greșit. Școala era senzațională, sportul era una dintre primele priorități și cu sportul puteai să stai la masa lumii. Cu altceva noi niciodată n-am ajuns să stăm la masa lumii. Am fost mai norocos ca alții. Mi-am făcut norocul și singur. M-am născut pe Tachi Ionescu la numărul 3 la Brașov. S-ar putea întâmpla să mă ofere cineva un alt pașaport onorific în ultimele... Dar tot român sunt, tot pe pașaport român am trăit toată viața, tot cu ăsta mă duc pe peste tot. Sportul este o parte a sănătății, sportul este o parte a educației, a moralității și asta te învață sportul. Și sportul se învață la 2 ani, 3 ani, 4 ani, 5 ani. Noi așa de la distanță, că ne vedem rar ca să filmăm lucruri, dar de la distanță vă invidiem, să știți, pentru formă. Nu știu, și eu mă invidiez singur, dar invidiindu-mă singur ajungi la o treabă și spui așa: ai mai face-o încă o dată de la zero, așa cum ai făcut-o? Steve Jobs. Și băi, băieți, uite 4 pereți albi. Îmi spune ăștia că mâine mă duc. Am ajuns aici și asta le-am spus, eu vreau să știu cu 24 de ore înainte, mă duc. E în regulă. Nici cămașa asta care o am pe mine, nu o duc cu mine. Și în viața asta am făcut ceva. Acum, mă duc mulțumit, dar nu nemulțumit nu sunt. Însă, aș mai face-o din nou? Niciodată. A fost greu. Lung, greu, dificil sau? Niciodată, pentru că nu am avut timp să văd o floare înflorind, să văd o frunză verde, să mă duc cu familia, să mă duc cu prietenii, să mă îmbăt odată sau să beau o sticlă de vin. Nu. Numai muncă și muncă. Merită? Nu merită. Și cu asta ai terminat cu unul dintre cei mai mari oameni ai secolului. Și atunci spui, ai fi făcut-o din nou? Eu da. De ce? Pentru că am fost născut în perioada când am trăit și războiul, am trăit după războiul ăla, în 1949-1955, a murit taică-mea în 1950, 51, când a murit, maică-mea și cu mine și cu sora mea cu 6 ani. Aia a fost perioada aia care te-a clădit. Da, absolut. Să muncești la Steagul Roșu la 16 ani, să vii cu 375 de lei în plic. Mamă, la 16 ani începuse oarecum să recunoști că fetele nu sunt la fel cu băieții și pe vremea noastră te țineai de mână cu fata, nu așa, mergeai pe strada Porții, se numea la Brașov, în sus și în jos, te plimbai, era frumos. Dar ca să vin la 86 de ani în fiecare zi, că eu am treaba cu fundația, nu mai am treabă cu business-ul, cu astea, n-am timp să-mi cheltuiesc eu banii, nu să fac alte treburi. Și nu mă tine. Și te bați cu morile de vânt. Și acolo nu-i bine. Zic, bine, domnule, e în regulă. Uite, vorbesc cu șeful meu să-mi dea 100 de milioane. Și pun pe masă 100 de milioane și o fac. Însă, scoateți-mi o hotărâre, ceva. Vorbesc cu ministrul de finanțe, că nu mai dau ci alți 20%, încă 20 de milioane VIT și mai dau și taxe după aia locale, nu știu cât, și nu o fac. Vă dau în primire, dacă vreți, îmi dați bani în 50 de ani, în 200 de ani, dacă mi-i mai dați, dacă nu mi-i mai dați, e în regulă. Dacă trebuie să o manajez eu, o înghit greu, trebuie să-mi găsesc în Europa un manager, că în țară eu nu mi-l găsesc,
Pentru că pe lângă turneul de tenis care o să dureze 2 săptămâni sau cât durează și mai fac încă 18 terenuri împrejur care trebuie să le faci, eu am nevoie acolo de minimum 200 de zile de activitate, dintre care 50 până la 150 de concerte, toată treaba asta care, uite-te, sala din Cluj, făcută foarte inteligent acum 20 de ani, 18 milioane pentru 10.000 de locuri. Ei, pentru 15.000 de locuri nu cred că ajunge. Dar o să vedem ce se poate face cu 100 de milioane și așa. Deci în momentul ăsta avem o sală. Și în momentul ăsta n-aveți nicio sală, niciunde, pentru că sala aia, într-adevăr, domnul prim-ministru a avut toată bunăvoința, domnul Ciolacu, toată asta, dar i-am spus, nu merge așa. Nu, domnule, facem o lege acum pentru sală. O lege pentru sala aia nu merge. Dar trebuie să faci o lege, să spui ăla care dă, cum dă, nu cu gura, cu faptul și-a pus în Banca Transilvania 100 de milioane. Ăia s-au dus, acolo sunt gata de cheltuit. Nu din stat, nu din nu știu ce. Cu toate că și statul are bani pentru treburi din astea și numai pentru treburi din astea când vin banii, cu ștampila, așa se duce. Da, Ion are o viziune, nu ne trebuie bani de la stat, o facem cu ce putem noi și gata, fără probleme. Și bineînțeles, ministrul de finanțe a venit și a spus, da, asta nu se poate, asta nu se poate, asta nu se poate. Asta. Nu actualul, am fost și la dumnealui actualul, că actualul a fost și președintele Federației Române de Hockey, ministrul de finanțe. Da, domnul Țiriac, sigur că da, hotărâre de guvern. Dar vezi ce, că mie nu-mi trebuie. Mie îmi trebuie un turneu, un teren central, descoperit, cum o fi, de 5.000 de locuri. Îl faci cu 7 milioane, 8 milioane, l-ai făcut cu totul, ca lumea. Pentru că toate regulile la tenis au nebunii complete. Eu am fost acum să văd cu nenorocirea care ne-a păscut, că n-am mai vrut la Clubul Voința, unde aveam contract de 2 ani, n-au mai vrut. Cine o fi, nu Năstase, că Năstase a spus că el e martor pentru noi, dacă bine că am avut contract de 2 ani. Să faci, am făcut noi din Rahat Beach acolo, la Lia Manoliu, ei cu mâinile de cap și a mai costat încă 500.000 de făcut pentru 7 zile, în regulă, că dacă nu pierd tunel, pierd licența. Am făcut 4.000 de locuri, am făcut tot ce trebuie să... Culoarele alea, aia o sală care eu am făcut-o în 1972. Dumnezeu să-l ierte și pe Verdeț. Ce ne Ioane, nu ai voie la tenis, te faci finala aia, nu mai ai voie să faci nimica. Păi nu, Verdeț, nu e sală de tartan. De tartan se poate. Se poate. Și s-a nimerit că era de 20 de metri lățime, de 40 de metri lungime și n-a mai fost nevoie de tartan. Și aia am făcut-o de tenis. Aia era singura sală care a stat acoperită. Nici azi nu e altă sală în București. Am alea 3 terenuri la club care le-am făcut tot așa pentru lotul național și pentru copii la Granitul. Dar venind înapoi, acum e sală de 10.000 care există pe hârtie. În momentul ăsta, acum am discutat-o, în momentul ăsta, există pe hârtie. Dacă îți trebuie 18 luni, pe mine nu mă interesează că n-am timp. Dacă dorește cineva ca să vadă că banii sunt, că proiectul este și asta putem să începem să dăm cu lopata, cu plăcere. Să nu mă trimită din nou în Italia autoritatea aeronautică că îmi trebuie să ia 22 de metri, pentru că hotelurile de acolo au peste 30 de metri. Și mie înălțimea îmi trebuie 22 de metri, bagă-te în pământ. Sigur că da, te bag și pe dumneata în pământ. Dacă îți vrei să-ți plătești și coșciugul, ți-l plătesc, da. Pe mine fiecare metru în pământ mă mai costă încă 10 milioane. Dom'le Țiriac, o întrebare. De ce faceți toate astea? De ce vă agitați să faceți toate astea? Vezi, dumneata, n-ai cum să știi sau să te pui în locul meu. E foarte greu. Eu am o luptă acum enormă cu
cu dopingul, cu această oada care eu am făcut-o. Pe mine m-a pus Samaranci în 98 și 99 să o fac cu încă 5 oameni, până și Blatter. Pe vremea aia șeful FIFA era înăuntru, nu știu de ce în ăștia 5, și am făcut tot ce se putea face în vremea aia, ca lumea nu știu ce. Peste treabă s-a transformat într-un fel de mafie oficializată în care nici dumneavoastră nu știți, uite că face sport, nu știu nici sportivi. Adică aceste excepții pe care le au unii sportivi. Poți tu, ca să accepti sau să decizi că are dreptul, un sportiv, un om sportiv, ăla care câștigă și bani pe lângă glorie și nu știu ce, să ia din stânga, din lista neagră, un produs. Păi în momentul când l-a luat produsul ăla îți dă pozitiv, nu? Și păi nu, domnul Țiriac, pentru că produsul ăla este acceptat de medicul de familie. Te felicit treaba. Și medicul de familie îl trimite la comisia medicală. Și ei trebuie să accepte. Și comisia medicală, pe urmă, îl trimite la noi și dacă și comisia medicală a spus că omul ăla, sportivul ăla, e bolnav, zic, la spital, domnule, la bolnav. O olimpiadă pentru handicapați există. Nu-i bine să fii și mai mult decât am lucrat eu pentru treaba asta, n-a lucrat nimeni. Ce există. Eu cunosc nume, care e inutil să le dai public, care au luat și până la 12 waiver-uri diferite. 12 medicamente diferite. Medicamente de pe lista neagră, care îți dau alte posibilități. Adică cum? Păi nu noi, domnul Țiriac, să vedeți că Mr. Țiriac, zic, nu, regulile le-am făcut pe vremea aia, noi. Și am spus așa, oricine e pozitiv, e pozitiv. Chit că 5 te țin cu gura căscată și al 6-lea îți bagă ceva pe gură, a ieșit pozitiv, ești pozitiv. Dar oada care sunteți dumneavoastră acum a fost făcută să întrebe de ce ești pozitiv. Halep, de ce ai băut? Ce ai băut? Nu știu ce am băut. Am băut ce mi-a dat ăștia, echipa ce era acolo. Halep a zis, nu, de echipă nu se atinge nimeni. Și acolo a fost greșeala ei. În schimb, uită-te la Sinner ăsta. L-a găsit pozitiv. Extraordinar, domnul. Domnul Ianic, ești pozitiv. Ce? Cum? Păi ești pozitiv. Ce e aia pozitiv, domnule? Ce? Nu vezi că îmi dă și apa după ce o măsoară cu lingurița, ce nu știu ce? Ce ai 0,000000009 la 1 milion ceva înăuntru. 0,000, adică din 1 milion îl mai împarți încă într-1 milion fără firul de păr și am așa ceva. Păi dumneata, oada, ce ai făcut? Păi nu noi. S-a dus la o comisie medicală care o avem ITIA aici. Asta ce a spus, nu, domnule. N-are cum să fi băgat nici pe sânge, nici pe gură, nici pe urechi, nici pe nas, nici pe unde, pe undeva a intrat. Uite pe unde a intrat. E zgâriate la rachetă și cu crema care s-a dat ăștia, da, și săptămâna următoare a mai fost 0,0, dar numai cu 7-0, pentru că nu l-a mai masat cu aia și așa mai departe. Și l-au declarat nevinovat. Dumneata oada, cum îți permiți să te duci, pe urmă să spui TAS, Tribunalul Internațional Sportiv, de la Lausanne, pe care noi TAS-ul cunoaștem din anul 2000, că am fost acolo la masă și dacă vrei, o fac public acum, hârtia până care, oficială semnată de 7 entități diferite, și de OADA, și de asta a plecat la laborator, 69 de mililitri, pentru că la ora 2 Răducanu n-a putut să facă 100 de mililitri și a venit de la laborator înapoi 100. Un miracol, domne, mare miracol. Cu Andrei Răducan la Sydney. După 8 ore, mai mult decât atât, Nurofenu nu era pe lista Federației Internaționale, care federațiile de la...
Nu, la 6 trebuia să-mi dea decizie, e lege. Și la 4, când am descoperit eu, a zis, domnule, dumneata, n-ai voie. Cu coană. Cine mă te-a pus acolo? Vulgar am fost, e regulă, ești vulgar. E adevărat. Te rog să mă scuzi, am 1000 de jurnaliști afară. Vrei să-i aduc înăuntru? Te-ai uitat la pagina 3, aliniatul 2. Dar dumneata ce crezi că noi facem aici? Noi suntem de 7 ore cu 7 avocați cu nu știu ce. Nu, eu te întreb. Ia uite-te acolo. Ne oprim. Nu ne mai oprim. Manipulată proba și avocatul CIO-ului zice s-a terminat. Nu, ne oprim. Dumneata trebuie să-mi dai. Ăsta e tașul. Și tașul a venit la 8 înapoi și zice mâine la 3. Foarte drept a făcut. Răducanu nu mai ia medalia, o ia a doua româncă, dar ea poate să concură. Păi e arătată cu degetul așa drogată pe peste tot, poate să concureze? A ieșit la primul pas afară din asta, mai bine. Ăsta e tașul. Și pe urmă vine tot Oada și îi face propunerea lui Ianic să-i dea 3 luni suspendare, să vadă că e vinovat, că a fost pozitiv, că e vinovat, că a fost pozitiv și gata. Într-o perioadă fără slam-uri, atenție. Dar nu intră Grand Slam-urile, lasă că de Grand Slam-uri mai bine jucam și Indian Wells și Key Biscayne, nu mai Key Biscayne, Miami. Și mai jucat și Madrid și mai jucat și ăsta în loc de aia. De băiatul săracul care, între noi fie vorba, eu l-am luat la 15 ani pe copilul ăsta. Nu că le-am spus, uitați Perentini, uitați ăștia toți, ăsta ar putea să fie un bun număr 1 și Grand Slam, nu că este prea nu știu ce, mai e și oarecum neamț că e născut în parte. Nu, uite-te la el, e neamț. Nu e. Adică e toate. Dar astea sunt treburile în sport, adică sportul nu mai este ce era, nu mai sunt alea 2 lire sterline care ni le dădea la Wimbledon pe zi. Și cu 2 lire trebuia să și dormi, să și mănânci. Ci sunt 120.000 de dolari să pierzi în primul tur și n-ajunge. Domnule Țiriac, apropo, foarte puțină lume știe. Noi vă știm pe dumneavoastră de la Cupa Davis cu Ilie Năstase, finalele celebrele. Puțină lume știe că ați făcut sfert de finală la Roland Garros la simplu, când a jucat cu Rod Laver. Mai țineți minte cât ați câștigat atunci? Gluma mea cu Rod e la în felul următor. Eu l-am avut 2-0. Da, așa e. Sfert de finală. Și eram singurul amator, cum erau pe atunci amatori. Și noi luam $10. Dar până la $20 nu erai profesional. Și gluma mea cu el și acum este că îmi datorează $10, domnule. Eu i-am vândut meciul. Pentru că știam că face Grand Slam. Rod Laver e singurul om în lumea asta care a făcut Grand Slam. Nu. Dacă te duci înapoi 1914-16 de unul Donald Budge, care l-a bătut, dacă poți să crezi ce fel de tenis era atunci, 6-0, în finală la Wimbledon pe 1 și făcuse el Grand Slam. Dar Rod Laver, în era modernă, 62 și 69 sau 68, mi se pare, când m-a bătut el la Roland Garros, a făcut Grand Slam. Probabil, nu știu, dar știu eu, Năstase zice că nu e adevărat, că în 1970 la dublu ne-a dat $100. Serios? Da, dar Năstase zice că ne-au fi dat 200, dar nu cred, pentru că așa mi-aduc eu aminte că era deja profesionism. În 69 am trecut la profesionism, toți, adică sportul s-a devenit. Dar nu e asta treaba. Treaba e foarte simplă. Dacă piața suportă și, pe urmă, tenisul din sport, din globul ăsta, care e venitul tot la sport, 3 trilioane, așa ceva, cu Nike, cu Adidas, cu... Tenisul ia 1,7%. Golful ia 8%. 1,7%. Pentru că sunt atât de fragmentați și Federația Internațională este condusă de un bezmetic, un dobitoc. Nici măcar nu cred că e hoț, e un prost. Atât de prost că nu-și vede dreapta de stânga.
Adică el a vândut Cupa Davis pentru 2 miliarde și jumătate. Eu pe atunci luasem Federația Română de Tenis 6 luni de zile ca președinte. La alegeri acolo eram 600 de oameni. Niciunul. Am spus, e în regulă, vreau și eu contract. Domnul Țiriac, știți, vă cunoaștem toată lumea cine sunteți, nu știu ce, dar ăsta este numai pentru Comitetul Financiar. Zic, alo, eu sunt membru aici al Federației Internaționale, una din alea 9 națiuni care în 1928-27, când ați fost, am făcut Federația Internațională. Deci dumneata ești dator să mi-o dai mie înainte de alegere acum. Eu vreau să văd și eu cum ai socotit dumneata $1 în 25 de ani. Cât o să valoreze? 10 cenți? 15? 20? Cât ai pus inflația? Ce garanție ai? Ce asigurare ai? Ai cel puțin 2 ani de zile asigurare. Domnul Țiriac, știu că treburile astea sunt bine gândite, bine făcute. Zic, dumneata ești aici. Ar trebui, nu că nu te aleagă toți ăștia aici, dar ar trebui să te dea afară acum. Dumneata ai vândut diamantul sportului numit tenis pe nimica, iar nu tu duci 3 ani până când te lasă. După 2 ani l-au lăsat. S-a terminat Cupa Davis. Se joacă nu știu unde, cu 5 echipe, cu 2 echipe, 2 din 3, dacă nu se joacă dublu. Se uită mai multă lume la Cupa Rod Laver acum, e de făcută de Federer. Nimica. Deci cam astea sunt treburile. Într-un interviu de acum câțiva ani ați spus la un moment dat, eu nu cred în noroc, cred în muncă. Explicați-ne un pic. E oarecum jumate adevărată treaba, pentru că eu zic că am avut și noroc, dar am avut noroc pentru că cred că mi l-am făcut eu. Eu jucam 5 ore, mă antrenam nu știu ce și de ăsta s-a antrenat o oră și tot mă bătea. De ce să fac eu? Dacă el a avut talentul care l-a avut, eu a trebuit 9 ani de zile cât am fost campion să muncesc de 3 ori mai mult ca toată lumea. Dar, probabil că treaba asta m-a făcut pe mine. M-a făcut pe mine pentru că eu sunt extraordinar de inteligent, îmi dau seama când sunt prost. Și când sunt prost, mă uit la alții care sunt mai buni decât mine, aici, nu știu ce, și atunci în fiecare zi eu vroiam un fir de păr mai mult. Fie că e tenis, fie că e hockey, fie că e business, fie că e asta, fie că e aia la altă. Și pe urmă eu am făcut business-ul nu la Harvard, l-am făcut pe spinarea mea, cumpărând 5 sticle de coniac aici și ducându-le la Moscova și cumpărând 10 Pobeda la Moscova și venind înapoi aici și vânzându-le și nu știu ce. Adică asta am făcut noi, mare comerț care îl făceam. Și le-a făcut pe 3 luni, nu pe 2 zile sau pe cât era. Dar cu asta am trăit și am fost atenți. Am spus totdeauna și o repet. Nu tot ce a fost în epoca aia a fost greșit. Școala era senzațională, sportul era una dintre primele priorități și cu sportul puteai să stai la masa lumii. Cu altceva noi niciodată n-am ajuns să stăm la masa lumii. Dar nu erau numai excepțiile. Uite Nadia, uite Ilie, uite Hagi, uite... Nu. Era și o selecție naturală. Aveam treburile astea, aveam metodică, aveam personal tehnic, aveam de toate, care acum a dispărut complet. Acum avem puțini campioni. Puțini. Avem Simona, avem David. Dar nu, astea toate din nou sunt excepțiile. Sunt excepțiile la regulă, adică e gena care nouă ne sare și fără nimica. Simona n-a făcut-o nicio federație, niciun minister al sportului. Ministerul sportului de 5 ani n-a dat un leu la tenis pentru că un bezmetic, un nemernic care l-a antrenat pe domnul președinte Iohannis, le-a făcut 180 de procese. Și din cauza asta toată lumea s-a îngrozit și uite, tenisul a rămas, mie mi-a nenorocit 3 generații. 3 generații în 5 ani ăștia. Acum și această Todoni, care eu n-am văzut-o în viața mea, la 20 de ani, care primele 100, e o jucătoare decentă. Hai să vedem, avem ca țară încă vreo 35 de turnee care le facem noi, fundația, și care le dă pâine
și apă în deșert acestor tineri care nu mai trebuie să ducă în Argentina sau nu știu unde să iau un punct. Din păcate, nu am 35 de primari care să aibă decența, moralitatea și poziția când i-a ales, măcar cu ăștia 10.000 de euro să pună la o treabă internațională din asta ca să-și vadă unde-i loata și leatul și poporul care i-au ales să profite cu ceva. Dar asta este, trebuie să merge înainte. Treaba care este cea mai nenorocită este împotriva morilor de vânt. Care înainte, bună ziua, nu. De ce? Nu. Domnul Țiriac, ți-a spus ministrul că ai voie 22 de metri. Sigur că da, hotelurile sunt mai înalte, dar au fost construite Nu, dacă sunt mai înalte și au fost construite atunci. Și siguranța aeroportului, unde eu aterizez, eu, personal, de 100 de ori pe lună sau de nu știu cât, mie vii și îmi spui treaba. Ce nu, ți-a spus atunci bine, du-te dumneata în Italia, te rog frumos. E o companie care ei ne-au vândut utilajele astea și du-te întreabă-i pe... Eu nu mă duc să întreb pe ei, eu te întreb pe dumneata care ai utilajele aici, care ai asta și care mi-a spus că pot să iau 22, nu 62 sau nu știu ce, nu știu cum. Piscina olimpică, i-am promisul la asta și e începută. Stau din decembrie să mă lase să bag o macara înăuntru ca să fac găurile pentru piloni. Am totul cumpărat. Și bretelele și tot. Trebuia să fiu deja sus cu ea. Că i-am promis-o lui Poteca asta că eu dau anul ăsta. Lângă patinoar. Da, lipită de patinoar. Și dincolo ar fi trebuit să fac sala lui Nadia, care nu mai ajung sigur să o fac până în iulie. N-am cum. Nu am cum. Și le fac, cum ai zis dumneata, de ce le fac? Dom'le, am fost mai norocos ca alții. Mi-am făcut norocul și singur. M-am născut pe Tachi Ionescu la numărul 3 la Brașov. S-ar putea întâmpla să mă ofere cineva un alt pașaport onorific în ultimele... Dar tot român sunt. Tot pe pașaport român am trăit toată viața, tot cu ăsta mă duc pe peste tot și am fost unul dintre cei doi privilegiați. Noi am fost privilegiați și eu cu Năstase, un lucru care tăticul dumitale și cine tu asculta acum sau cine te vede, nu l-au avut. Și e greu să povestești oricui, începând de la nenea Donald și terminând cu Vladi, că nu poți să ieși afară, că n-ai voie. Nu ai viză să ieși afară. Noi am avut. Asta a fost singura diferență. Dar am și răspuns. Mi-a cântat imnul de vreo 400 și ceva de ori. Mi-am apărat țara și oriunde, în Statele Unite, puțin știu. Nici dumneata nu știi. Că n-au băgat-o de seamă. Nici Ceaușescu n-a băgat-o de seamă. Și tare m-a mirat. Sâmbătă, la deschiderea oficială a celei de-a doua finale a noastră, cântă imnul. Și începe să cânte imnul, tot să drept foarte mult, îmbrăcați în blazere, că așa ne-am obișnuit. Și începe, trăiască regele în pace și onor și iubitor. M-am uitat la toți colegii mei și eu am ieșit afară. Am ieșit afară de pe teren. Care, ce e? Eu am un imn al țării mele, dacă sunteți handicapați. Handicapați. If you're fucking handicapped. A doua zi mi-au făcut deschiderea din nou, că eram eu mare. Eu n-am fost membru al Partidului Comunist. Pe Ilie l-au făcut, pe mine nu m-au făcut. Am pierdut și eu ceva, poate mă băga la securitate, că câștigam 10 lei mai mult. Apropo de tenis, vreau să vă mai întreb ceva, că după aia pierd șirul aici și uit. Din nou, o chestie foarte puțin cunoscută despre noi asta este că ați jucat o finală de Grand Slam cu Virginia Ruzici, la dublu mixt. Am jucat, mi se pare două am jucat, una cu Virginia Ruzici și una cu Anand Aiden Jones. Iată. Uită-te puțin. Da. 66.
Le-am pierdut pe amândouă. Da, ați pierdut Nu mai niște țin minte australieni când am jucat cu Ruzici. și cu Ruzici și cu Anaheim John Deere. Și vreau de aici să vă aduc la o întrebare. Că la tenis e simplu, îți vezi adversarul peste fileul ăla, trebuie să-l bați. Care au fost adversarii lui Ion Țiriac în viață? Dacă vrei să fiu filozofic, am fost eu singur, pentru că m-am luptat în fiecare zi cu mine ca să fiu ceva mai bun în ceea ce făceam. Dar nu, altfel n-am, pentru că am avut o educație din asta spartană, Dumnezeu să ierte pe maică mea, care la 1,50 m îmi dădea niște palme de nu mă vedeam pe niciunde. Scoate mâinile din buzunare, nu răspunzi la nimeni pe stradă decât dacă ești cu mâinile din buzunare, să rămână și la Domn, să rămână și la Doamne, așa se face și așa mai departe. Și viu și din epoca în care taică-meu, Dumnezeu să-l ierte și pe ăsta, dacă mi-aduc aminte, totdeauna pantofi în 2 culori, pălărie de fetru, costum la 3 piese, adică era o altă cultură, altă lume. Și să spun ceva, nici n-aș vrea să trăiesc în următorii 50 de ani. V-ar fi plăcut să jucați tenis în epoca de acum? Nu. Nu? Nu se compară. Noi eram 10 ani și eu eram patronul la toți ăștia, la care mai tineri, Panata, Năstase, Borg, toți. Tu joci cu ăsta, tu te antrenezi cu ăla, tu te antrenezi cu ăla. Seara, hai, scoateți banii. Trebuie să mâncăm banii. La pizzerie, nu? Năstase, tu știi că eu n-am un ban. Eu n-am, de unde să am un ban? Panata, uite $2 aici. Bertolucci, $1,50. Borg, Borg, scoteam $8, $9, cumpăram 5 pizze, eram 8 inși, le împărțeam la 5 și plecam acasă. Și a doua zi era 6 ore, 5 ore. Din banii de astăzi din tenis s-ar mânca mai multe pizze. Vedeți aici, unul din motivele mari care pe mine m-au făcut totuși să mă lipsesc de turneul care l-am inventat eu, că eu în afară de minge și rachetă sunt foarte megaloman la treaba asta. Le-am inventat cam pe toate și turneul oval care l-am inventat și publicitatea și în față și în spate și în mijloc și limitarea publicității. Eu n-am vrut să schimb de la alb la multiculor, dar o industrie a zis că nu mai poate să reziste dacă nu schimbă și așa mai departe. Însă aveam altă viață. Ce înseamnă asta? Echipa mea? Echipa care e? Care echipa? Când ești acolo, ești singur. Păi când ai făcut asta, Berrettini, în finală de Wimbledon, și în tie-break, iei tie-break-ul lui Djokovic. În loc să 6-2, Sinner nu face asta. Sinner nu o face și tare mă bucur că nu am greșit-o nici cu ăsta. Deci, spunând treburile astea, nu, viața care am avut-o noi, nu există astăzi. Dom'le Țiriac, care a fost persoana care v-a influențat cel mai mult în viață și în sport? Pozitiv. În viața sportivă e greu de spus, nu îmi dau seama cine, ce. În viața sportivă am știut să mă descurc singur, am renunțat la hockey pentru că era mult mai bănos tenisul, luam $10 pe săptămână, în loc să iau $10 pe lună. În 64 am spus mulțumesc, la revedere, nu știu ce. Eu, unul dintre cei mai mari oameni pe care i-am cunoscut în viața mea a fost Ion Gheorghe Maurer. Ok. Un om de o calitate deosebită, se vedea un pic și Sorbona, se vedea un pic și de unde venea ca educație și așa mai departe, dar cu viziunea care a avut-o Maurer. Eu mi-aduc aminte când Maurer, în 1973, într-o singură zi, a renunțat la prim-ministru, la secretar general al partidului, al doilea după Ceaușescu, și la partid. Pentru că el spunea că praful să alege, că uite ce a făcut, ce face ăsta, public. Și Ceaușescu n-a avut curajul să-i facă nimica.
Iar pe 2 ianuarie 1990, când l-am văzut pe acest om, din nou după 10 ani de zile, acasă la dumnealui m-am oprit, avea o cataractă, nu vrea să opereze. Și era deja secretarul de stat al Marii Britanii la el, ministrul de externe. Și m-am scuzat, am dat bună ziua, că nu, stai aici, fiule, stai aici, nu te-am mai văzut de 10 ani. Îmi spunea că avea un singur polițist la poarta ta, i-a lăsat. Că de 10 ani mă tot minea. Bun. Și am ascultat la cea mai frumoasă lecție de istorie politică care am putut să asist din nou. 2 fraze. Ce a făcut Gorbaciov pentru lumea asta, așteptăm toți de ani de zile, pentru că când Dumnezeu a fost? În 86, când a fost ăla cu cehii. Primăvara de la Praga. Primăvara la Praga. Când au intrat băieții peste ei. Ăsta, nebuniște, criminalii ăștia de cehi sunt niște dobitoci, cum cred ei că poate să se răscoale într-o ăsta, ne strică și pe noi, că pe la noi trec ăștia în 2 zile, ne iau și pe noi și nu știu ce. Când a ieșise Ceaușescu, că am fost aici, 86 mi se pare, în care noi suntem și... Dar Maurer a fost pentru mine un exemplu și un om de o calitate și faptul că toate zilele alea și vânătorile cu el și orele alea petrecute cu el mi-au deschis mintea un pic diferit și am avut, pe urmă, posibilitatea asta să stai jumate acolo și jumate aici. Și cum am spus, nu tot ce era aici era praful făcut. Însă venind înapoi în sport, ce ne-a mai rămas din sport, ăsta o fi, eu încă o dată îl consider pe Mandela ăla un om extraordinar și este primul care a spus, domnule, și război, și pace, și asta, și muncă, și aia. Dar sportul poate să-ți adune lumea împreună. Care, în primul rând, sportul, vorbește sport, n-are nicio legătură cu exercițiul care îl faci în sport. Nu. Sportul este o parte a sănătății, sportul este o parte a educației, a moralității și asta te învață sportul. Și sportul se învață la 2 ani, 3 ani, 4 ani, 5 ani. Că atunci îl înveți în familie cei 7 ani de acasă, dar și cei 5 ani din sport. Și dacă nu îl începe atunci, e foarte greu să începi tenisul la 15 ani, cum l-am început eu. Și eu l-am început de nevoie, nu că eram foarte bun la ping-pong eu pe vremea aia. Eram în primii 3-4 juniori la ping-pong, dar l-am început pentru că puteam să lucrez 4 ore la Steagul Roșu. Jucam și ping-pong, dar când m-am pus în echipa lui Steagul Roșu, mi-a dat ăsta și leafă bună. Dacă ați putea călători în anul 1957, aveați 18 ani, ce i-ați spune proaspătului adult Ion Ce i-ați spune cui? lui Ion Țiriac de atunci, de la 18 ani? Nu aș avea mult de spus în alte feluri, pentru că la 17 ani aveai o privire complet închisă. Pentru că de-abia începusem să văd eu Moscova, Budapesta, Viena, unde nu ne trebuia viză, și. Deci, probabil că i-aș spune, stai unde ești, du-te cum te duci, pentru că în felul ăsta îți faci toată școala și viața îți oferă tot ce ai în față. Adică nu, la vârsta aia încă nu o aveai. Unde am avut-o, sigur, a fost la 20 de ani. Okay. Acolo deja ai învățat multe, ai fost și cum ai fi fost la Harvard sau Stanford sau London School of Economics și ai început să te descurci. Eram și campion național la tenis, era altă treabă. Adică eram în echipa națională de hockey. Nu? Am jucat și pe vremea aia campionatele mondiale. De fapt, la 20, în 1960, ăla a fost anul dezastrului meu. Ne-am antrenat, nene, vreo 3-4 ani și la Bâlea, și la Sfânta Ana,
la 2 metri de zăpadă, ne dădea 20 de grame de unt, îl dădeai pe față, că erau minus 30 de grade. Să nu, zăpada era atâta. Lacul, eu eram cel mai ușor, la 70 de kg. Eu trebuia să-l încerc dacă te scufund sau nu. Și trebuia să mergem în America. La 19 ani, 20 de ani în America. Cu o săptămână înainte ne-am decis să boicotăm. Noi ne-am decis. Cine mama dracu ne-a întrebat pe noi sau nu știu ce, a venit la noi și nu mai plecați pentru că ăștia de la CIO n-au admis Germania democrată, numai Germania federală și tot blocul de est nu mai se duce la Olimpiadă. Asta a fost o mare nenorocire pentru mine și mi-am adus-o de fiecare dată aminte când aterizez în Statele Unite. Zic, ia uite bă, pe vremea aia nu puteam să vă fac. Ați fost totuși la Jocurile Olimpice la Innsbruck în 63. Da, le-am făcut alea. Le-am făcut și pe urmă gata. Dacă un muzeu v-ar cere un obiect care să reflecte viața dumneavoastră, care ar fi acel obiect care să vă reprezinte? O fotografie cu Cupa Davis. Bun. Reprezentativ. E tristă treaba, dar asta e realitatea. Oferiți-ne un nume de sportiv sau fost sportiv care ar merita să-și spună poveste la școala sportivă. Aici, în discuția asta. Nadia? Facem. Năstase? Facem. Adică sunt toți niște unicate care, pe domnul Hagi nu-l cunosc foarte bine, dar știu cine a fost, dar pe ăștia doi îi cunosc. Și acum descrieți într-un cuvânt sau în câteva cuvinte următoarele personaje, apropo de ce spuneați dumneavoastră. Ilie Năstase. Ilie Năstase e un geniu neînțeles, format din două entități. Una este tânărul Ilie Năstase, care la 18 ani punea capul în pământ și când întâlnea o doamnă sau o fată spunea Ilie Năstase, nu știu ce. În domeniul ăsta a recuperat. Și al doilea este Ilie Năstase, care, în momentul în care pășea peste liniile terenului de tenis, devenea un alt om. Ilie Năstase n-are plămâni, are două inimi așa, e de generozitate și ieșită din comun, mai dă și cu bâta în baltă din asta. Eu am greșit, de exemplu, în 1973, când noi toți am boicotat Wimbledon-ul, eu m-am supărat pe el, un an de zile nici n-am vorbit cu el, pentru că a fost unul din cei puțini 3 sau 4 jucători care au jucat. Nu e adevărat, a mințit, că nu Ceaușescu i-a spus să joace, că nu vorbea nici cu mine, nici cu asta, cu Ceaușescu, după 72 n-am mai vorbit cu nimeni, dar ăsta e Ilie Năstase și Ilie Năstase trebuie să-l luăm așa cum este. Descrieți în câteva cuvinte pe Nadia Comăneci. Nadia a fost un copil care s-a născut undeva în România, dar de fapt el a fost botezat în Canada. Adică este un om care a făcut ceva care niciun om nu făcuse înainte, și de asta e considerată the perfect woman. S-a adaptat extraordinar de bine unei vieți internaționale după, bineînțeles, ce a plecat din România. Nu a fost considerată la valoarea ei în România niciodată, din păcate, dar lumea și în ziua de astăzi, uite-te dumneata pe Eurosport, o vezi pe Nadia în fiecare dată când e aia la paralele nefixe, e altceva. Descrieți-o pe Simona Halep. O fată cu o voluntaritate extraordinară, o fată care a avut curajul să intre în fizicul ei ca să și-l facă la operația care a avut-o de tânără, o decizie senzațională. Tenisul ei, din păcate, Ruzici a avut dreptate, eu nu m-a impresionat.
Am fost la finala care a jucat-o la Roland Garros la juniori și era o altă româncă, o româncă de 1,80 m și nu știu cât, a dispărut complet. Ruzici a zis, asta e fata care o să vină. O vedeți așa, dar e de o timiditate excesivă. Este foarte familiaristă, care este absolut normal și logic să fie. A avut mult noroc în viață și, după părerea mea, a avut și ghinionul care l-a avut în momentul ăla, pentru că mai putea încă 2-3 ani, atâta tot. Pentru că la un moment dat, uite, trebuie să-i dau un telefon lui ăsta, lui Nole astăzi, dacă câștigă și astăzi, se apropie de 999 de meciuri și să-i spun că da, dar să aibă grijă că timpul le vine tuturor. Și acum descrieți în 2 cuvinte pe Ion Țiriac. Și atât, vă las. Ion Țiriac în ziua de astăzi e foarte tristă, cum arăt, fără păr, mustața mai e așa, sunt alb ca neaua fără să fiu porumbelul păcii. Din păcate, trebuie să viu la muncă în fiecare zi, în loc să mă duc să-mi văd de Africa mea sau de animalele mele sau pe peste tot. Am niște nepoți formidabili la 17 ani, unul 95 și 49 la picior. Deștept sunt ca Taso, nu ca bunicul. Am alți 2 copii care amândoi mă bucură. Păcat că n-am făcut 50 cum vroiam. Nu mă simt foarte norocos, n-am știut niciodată ce înseamnă să fii fericit. Fericirea e o treabă care e greu de catalogat. Ce te face fericit pe tine? Te face o femeie sau te face o budincă cu orez sau te face faptul că câștigi un Wimbledon sau câștigi altceva. Sunt toate niște fericiri. Dar dacă tu ai o conduită în viață care să spui că este mulțumitoare, atunci ai făcut bingo. Și dacă cumva, după ce ai terminat treaba cu sportul, pentru că atât timp cât ești sportiv, toată lumea te iubește. Toată lumea te iubește, te ține pe brațe, te ține pe nuci. Dacă după aia poți să fii respectat, tot ce ai învățat în viață, nu de la Harvard, că nu poate să te învețe, nu de la Stanford, că nu poate să te învețe, dar ce ai învățat tu de la toți ăștia care ai văzut, Indira Gandhi, Nixon, 70 de președinți și tată, atunci se compensează. Dar în a doua viață trebuie să fii respectat. Pentru că în prima viață totdeauna va fi cineva care sare mai sus, care fuge mai repede sau lovește o minge mai puternic, dar dincolo trebuie să ai grijă să faci ceva, pentru că atunci începe viața adevărată. E ca și cum ai sări dintr-un butoi cu apă termală într-unul cu gheață. Și vezi, matale, cum te descurci. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult! La revedere!